Sunt în Dolomiți. Mă duc în recunoașterea traseului de la Vară de Ultra Trail. Este zi grozavă. Astăzi voi face 44 de kilometri până la lacul Misurina. Acolo am cazare. Asta e tot rucsacul meu pentru 3 zile și sunt mândru de el. Încă o zi pe traseul la Vară de Ultra 3, la a doua zi. Astăzi 35 de kilometri din Misurina până Malga Rastu, cred că îi zice. Tocmai ce s-a oprit ploaia și o să fie o zi epică. A treia zi pe traseul la Varedo Ultra Trail. Astăzi încep din refugiul Malga Rastua și ajung în Cortina d'Ampezzo. Am de alergat 43 de kilometri cu vreo 2700 diferență de nivel și o să fie o zi extraordinar de spectaculoasă. Ieri a fost un pic cam ploios, dar astăzi cu siguranță o să fie foarte frumos. Îmi va lua 6-7 ore să alerg pentru că vreau să te iau cu mine în această călătorie. O să filmez destul de mult. Tocmai ce am trecut de Col Galina și mai am 22 de kilometri până la finish, până în Cortina. Asta este ultima urcare mai serioasă, unde de obicei oamenii o fac foarte greu, dar eu îmi propun să trag tare aici, în timpul concursului, și să recuperez poziții, asta dacă nu sunt primul, sau să mă distanțez de locul 2.
am venit de acolo, din șaua aia, după aia am mers pe drumul ăsta șerpuit și am coborât după dealul ăsta și am venit pe aici și mai am 20 de kilometri până la finish. Și acum o iau pe drumul ăsta, care merge așa, până intră în drumul ăsta și urc pe coama acolo și după trec coama și mă duc și mă apropii de Cortina. Acesta este view-ul de la kilometrul 100, de la Lavaredo Ultra Trail. Încă 16 km până la finish. De acum doar coborâre. Dacă te mai țin picioarele, poți să dai tare de aici în jos. E altitudinea destul de mare și cred că e peste 2200 și se resimte. Încă vreo 8 km până la finish de aici. După 55 de ore, 14 ore jumate de alergare, am revenit în același loc, locul de start, Cortina. A fost o excursie pe cinste, pe care o recomand tuturor alergătorilor. Sper că ți-a plăcut peisajele și filmulețele mele. Dacă ți-a plăcut, dă un subscribe.